Ziua scumpă, ziua sfântă, ziua Domnului Iisus, toată dragostea mea cântă, toată inima mea Iisus, ziua ta. Și Dumnezeul nostru din ceruri, venim înaintea Ta să-Ți mulțumim pentru aceste clipe binecuvântate pe care le-am petrecut împreună ca un trup al Tău. Îți mulțumim pentru că ești bucuria noastră, îți mulțumim pentru că ești pacea noastră și pentru aceste momente binecuvântate care ni le-ai dat. Te rugăm să ne ajuți, Doamne, trimite Duhul Tău cel Sfânt peste noi și ajută-ne în momentele în care suntem singuri, în momentele în care suntem acasă și în momentele în care suntem în lume, să fim lumini pentru Tine, Doamne. Noi când vom pleca de aici, ajută-i pe toți cei care ne vor vedea să Te vadă pe Tine în noi. Fă-ne vrednici de a fi purtători ai cuvântului Tău cel Sfânt în această lume. Fă-ne vrednici de a duce acest scump binecuvântat al lucrării Tale. Îți mulțumim pentru că L-ai dat pe Fiul Tău să se jertfească pentru noi și pentru că ne-ai dat o șansă de a ne împăca și de a ne uni cu Tine. Îți mulțumim pentru că ne-ai dat Duhul
Duhul Tău cel Sfânt peste noi, care ne-a făcut vrednici să spunem ceea ce a spus Domnul Iisus și pentru a propovădui învățătura Domnului Iisus. Te rugăm să-i ajuți și pe cei care slujesc în această biserică și pe toți cei ce trec prin ea să se unească cu Tine prin Duhul Tău cel Sfânt. Îți mulțumim pentru acest loc binecuvântat în care ne-ai pus și pentru fiecare ocazie în care venim în acest loc și ne adăpăm cu apa cuvântului Tău cel Sfânt. Îți mulțumim în numele Domnului Iisus pentru toate. De toate și pentru toate îți mulțumim, Tată, Fiule și Duhule Sfinte, în veci de veci. Amin. Hei, ce ești mai cinstită!